Acest băiat era pe punctul de a lua micul dejun când, dintâră odată, bolul lui a prins viață. Laptele și cerealele au zburat peste tot, iar întreaga casă s-a transformat în târâ un dezastru. Furios, a apucat mica creatură din lut și a încercat să o înghesuie în târâ un bol. Dar de unde a apărut acest mic omuleț de lut? Mai devreme, băiatul a deschis dulapul din bucătărie și a descoperit că mai avea doar un singur bol. În momentul în care l-a ridicat, acesta i-a alunecat din mâini și s-a făcut sândări. Fără niciun bol rămas, a decis să facă unul nou folosind o roată de olărit și un bloc de lut. Problema era că nu avea absolut nicio idee ce face. Mai întâi, lutul a zburat pe perete, apoi s-a transformat în târâ o mare mizerie. După aceea, a reușit cumva să facă un pătrat și chiar o toaletă. Frustrat, a bătut din picior. Din târâ odată, mașina a început să se învârtă nebunește. Băiatul a fost aruncat prin cameră, iar când s-a uitat înapoi, nu avea nicio idee ce crease. A scos rapid aparatul din priză, crezând că totul s-a terminat. Dar nu era deloc așa. Lutul a prins brusc viață, a sărit pe un scaun, a făcut dezordine pe raftul cu cărți și a alergat prin toată casa. De fiecare dată când băiatul încerca să le prindă, micuța creatură îi aluneca printre degete. Din fericire, omulețului de lut îi plăcea să se joace cu o minge. Băiatul a profitat de ocazie și le-a prins. Le-a pus pe masă și a încercat să le transforme în târâ un bol. Dar omulețul de lut a refuzat și a fugit din nou la joacă. Fără altă opțiune, băiatul și-a turnat cerealele în târâ o farfurie. Mare greșeală. Laptele și cerealele s-au vărsat peste tot. Așa că a luat mingea creaturii și a făcut o înțelegere. Transformă-te în târâ un bol și vei putea continua să te joci. Micul omuleț de lut nu a avut de ales. S-a transformat încet în târâ un bol perfect. Băiatul a zâmbit și s-a așezat în sfârșit să mănânce. Dar exact asta își dorea creatura. În clipa în care băiatul a luat o înghițitură, omulețul de lut a revenit la forma sa normală. A furat mingea și a stropit lapte peste el. Acum băiatul era furios. A apucat micul făcător de probleme, le-a trântit pe masă și a început să le modeleze cu toată puterea. De data aceasta, nu mai exista scăpare. După multă presare și modelare, creatura din lut s-a transformat în cele din urmă în târâ un bol. Apoi băiatul a pus-o în târâ un cuptor foarte fierbinte. După ce a supraviețuit tuturor provocărilor imaginabile, micul omuleț de lut a fost în cele din urmă transformat în târâ un bol adevărat. În sfârșit, băiatul și-a putut savura micul dejun în liniște.